Tribuna un alt electric în acest minut 86. O minge trimisă pe colțul lung, Pardo greșește! Minutul 86, incredibil, înscrie Rusic. E Vulcan, a erupt Vulcan. Ce înseamnă o greșeală de portar? Unde ești tu, Dani Coman? Ne așteaptă 5 minute regulamentare și prelungiri de coșmar. Rusic la a treia etapă consecutivă în care reușește să puncteze după meciurile cu Otopeni și Buzău. Acum însă evident nu mai important acest gol. Galben și pentru Rusic, care s-a dus la galerie și și-a scos tricoul. Rapidul a mai fost odată învins în deplasare în acest sezon la Galați. Totuși aici la Timișoara nimic nu anunța o asemenea situație, pentru că Rapidul părea stăpână pe joc. Iată însă ce înseamnă o fază fixă. Când ai om în plus trebuie să te ferești să-i oferi adversarului faze fixe. Sigur a fost și lui Stancu, Pardo are...